Da, am reușit să dibuiesc unde era bușeala pe 5V, am remediat-o și acum mai am bușeala pe 3V. Dacă măsori între 3V3 pedul de jos și ground pe continuitate și ai bip, asta înseamnă că e posibil ca acest regulator să fie bușit și n-aveam cu ce să-l văd, nici acum nu văd foarte bine, încerc să mă prostesc și eu să citesc ce scrie pe el, dar în final pur și simplu cred că o să-l tai, pentru că în afara faptului că are un condensator și o rezistență foarte aproape de el și în cazul în care pun suflanta s-ar putea să zboare și alea, chiar dat și încet, iar dacă dai prea încet aerul, nu reușești să-l mai scoți pentru că nu au plumbăiți. Placa este un flight controller Beta FPV cu un F4, un AIO, care are pe partea cealaltă SC-ul, cel mai proste flight controllere. Dacă te uiți atent, vezi că e o amestecătură, o combinație ciudată de lucruri, dar în principiu se vede chipul de OSD și 411, să vedem dacă reușesc să... Da, care se scoate destul de greu în cazul în care scot regulatorul 3V3 și eroarea persistă, deci dacă în continuare am scurt, atunci nu rămâne decât să schimb procesorul, pentru că ăla cel mai probabil e bușit. În general, regulatoarele sunt rezistente, nu știu ce a fost aici, ce s-a întâmplat cu el, pentru că era și cel de 5V bușit. Să mă întorc un pic și pe partea cealaltă. Așa arată. Și aici vedem două regulatoare, 3 în prim plan, două pe linia mediană și unul în colțul din dreapta sus. Scrie și ceva de kebab FPV și faptul că e un tot pic. Am verificat și regulatoarele astea două sunt ok, dar fără cel de 3V nu pleacă sub nicio formă.